Un sincer mulțumesc pentru alegătorii cu demnitate, substanță cenușie, nespălați pe creier de putinismele sovietice. Voi sunteți patrioți adevărați care ieri au arătat că au antidot față de propaganda Kremlinului și au adus majoritate pro-europeană în Parlament. 55 de mandate pentru Partidul PAS. Moldova a demonstrat că merge ferm spre Uniunea Europeană, chiar și cu prăpădiții lui Dodo care țântă lăghirul sub roata de la căruță mergând la deal. Cât înspre hulughii lui Vica Uragan. Băi, oameni buni, pepenii rusești sunt apoși. Cu apa și ei liderul vostru au făcut până acum valuri în tazic și până la urmă tot cu apșoara ei populistă s-o necat. Cu laptele de prin căldare ca la mâca de pe timpuri, cu limba moldovă transmisă prin laptele matern, cu mama ne-a spus să apăr bisericile catolice, iar promisiunile Kremlinului cu gaz de 3 lei și nu știu ce acolo sunt și fără gust și fără viitor, ca și pepenii lui Furtună. Băi, doar proștii mai pot pune botul la așa minciuni. Alegătorii au ales altă recoltă: libertate, demnitate, dezvoltare, prosperitate. Dar voi stați liniștiți, pepeni voi mai găsiți, doar că nu prin Uniunea Europeană, că lidera voastră are interdicții de intrare și curând își pierde și pașaportul românesc. Pentru așa zisele partide pro-europene, care au atacat până acum pasul de fiecare dată când au avut posibilitate, chiar și dacă nu au avut niște motive clare sau concrete, gen Arina Spataru cu partidul ei ALDE sau Blocul Împreună. Băieți, felicitări! Ați primit ceea ce meritați, 0,3-0,2%. Și vă rog să nu mai începeți să achișă ochii prin live-uri sau alte chestii de genul că PAS ne-a furat voturile. Când te declari pro-european și ataci sau arunci cu pietre în PAS, să nu te miri deși rămâi fără electorat. Dar eu nu lovesc în PAS, eu lovesc acum în partidul de guvernare. Mă întrebați de ce nu critic partidele pro-ruse, dar critic numai PAS-ul. Partidul ALDE, Arina Spataru, în sute de postări, deja a scris că noi suntem un partid pro-european. Vreau să spun și un sincer mulțumesc și respect pentru Partidul Bun, care a arătat că nu doar numele e bun, ci și deciziile. Asta înseamnă maturitate politică, să știi că mai important decât un scaun de deputat este direcția țării. Blocul electoral Unirea Națiunii se va retrage din cursa electorală pentru alegerile din 28 septembrie 2025, oferind totodată susținerea sa fermă pentru Partidul Acțiune și Solidaritate, având în vedere capacitatea acestuia de a obține un rezultat necesar pentru continuarea procesului de integrare în Uniunea Europeană. Luați aminte, eroi de tastatură. Deci Moldova a ales Europa, iar restul să-și facă bagajele dacă vor la Kremlin. Locul unde visurile sau nostalgiile voastre mari și umede de prin calhozuri și Sovietski Soiuz se ciocnesc cu o realitate mică și zbârșită. Felicitări, Moldova!